Hei, bine v-am găsit la un nou episod. Știu că n-am mai filmat de mult, dar... Na. Astăzi ne jucăm Among Us. Să începem. Să aibă că merge mai greu. Așa. Hai bă. Așa, hai să intrăm aici. Stai că e full. N-avem loc acolo. Hai să intrăm aici, ca să avem și noi loc. Așa, hai, ne lăsăm așa pink. Haide bă, trebuie să mai intre unul. Așa, hai. Hai că da. Bine, hai că mi-a intrat unul acum. Ce spuneți băieți? Ne nimerim impostor? Eu nu prea cred, dar să vedem. Ia. Da, impostor direct ce ai. N-am aici. Hai să merg aici. La weapons. Ce task avem aici? Bă, mi-apărea un task aici. Sau nu. What the fuck? Hai, bă, di prima. Bă, stai că ieșim, bă, că... Da, dacă am murit, am ieșit. Nu mai stăm. Și scrieți în comentarii ce jocuri să mai jucăm, că mai joc orice joc. Da? Orice joc mai joc. Bine, în afară de, cum se cheamă, Fortnite. Nu-mi place Fortnite-ul. Lăsați în comentarii ce joc să mai jucăm. Hai, vedem. Bine, mă, impostor. Cu black. Nu prea știu culorile. În engleză, deci nu mă certați, ok? Să ne prefacem că facem un task aici. Așa, gata. Ok, hai să vedem. Hai să dăm la lumini. La electrical. Ok. Îmi prefac că fac eu lumina. Stai bă, ca să... Mamă, am făcut lumina ca prostul și eu n-am vrut să fac de fapt, dar... În fine... Bă, dacă vine aici, închidem. Ce să vedem? Este cineva la aici? La camere? Nu, nici aici. Oh my god. Oh my god. Ce scriu? Stai, bă. Nu o să scriu pe tot cu mesilă, bă. Hai, bă. De ce am făcut eu kill acolo, bă? Bă. De ce am făcut eu kill acolo? Bă, de ce am făcut kill acolo? Mamă, m-au futat ăștia. Da, cam așa se întâmplă. Eu cam prost sunt când mă nimeresc impostor. Mă nimeresc și odată în viața impostor și, na, ce să vezi. Hai bă, mai intră unul? Mai intră nouă, deci. Oricum, șanse nu mai am să mai nimeresc impostor acum. Da, tocmai ce-am spus. Ok, avem la swipe card. Da, la admin aici. Bă, deci aici dacă nu știți să faceți, trebuie să dați până la capăt. Și merge. Adică eu până acum nu prea știam, dar în fine. Bă, Dante mai ține după mine. What the fuck, l-au dispărut. Ok? Și dacă vreți să facem și live-uri și ne jucăm noi abonații. Ceva aici? Mamă, bă, eram sigur, bă. Hai, mă, eram sigur, bă, că mă omoară. Bă, da, ce... Bă, dar eram sigur, bă, că e ăla. În fine, lasă așa. Hai, bă. Încă unul. What the fuck? Pe ce cheamă amândoi cola? What? Ok, hai. Hai, bă, impostor.
homemade. Avem swipe cardul. Hai să facem astea firele întâi. Și dacă se mai blochează, vine la tabletă că... What the Bă! Bă, numai pe mine mă omoară? What? Bă! Du-te, bărița. Și dacă vreți să-mi spuneți, dacă vreți să vă jucați cu mine, să-mi spuneți în comentarii challenge-uri de astea pe jocuri să fac. Haide. Da, nu mă așteptam la impostor, dar am spus și eu așa. Hai să vedem. Avem aici. Sincer, o să mă duc să stau acolo la... Așa, și așa mai merge la electrical, pentru că simt foarte mult că... s-o dat lumina? Ok. Hai să ne facem task-uri repede și să mergem și noi. Haide, bă. Lasă asta. Hai să mergem la cei mai important. Bă, da, lasă Bart. 3, 3, 5, 2, 5 și gata. Ok, așteptă. Treaba, auzi asta, de dat gunoiul. Ok, nu mă așteptam să câștig eu meciuri, dar în fine. Hai să știu. Bă, stai, bă, atunci ies. Du-te, bă, dar mă joc la 5, cu 5 oameni? Ok, hai. Sper că dă start direct. Hai că start. Hai, bă, dă-i. Stai să scriu în chat. Gata. Și iar alt meci care nu sunt impostor, sigur. Nu? Da. Crewmate. Numai crewmate. Ok, hai să fac task-ul. Am task-ul cu benzină, ok. Hai să facem task-ul cu benzină atunci. Bă, nu mai mă urmări, bă, ciudatule. Oh my god. Oh my god. Bă, ce era acolo? Blue. Nu știu să scriu blue, în fine. Kill. Bă. Red. Bă, acum nu știu. Scuzați-mă dacă nu era blue. Dar nu mai știu. Care era? Bă, și că era unul, bă. Ăsta parcă era. Care era, mă? Nu știu, nu contează. Bă, dar că am greșit acum... Green, what the fuck? Da, el e... Dar mai votează ăștia mâine, nu? Băi, deci dacă mă votează tot pe mine... nu mai pot. Hai, bă, dar mai votează ăsta, mână. Bă, ok, hai. Doi l-au votat pe ăla. Bă, dar care era, mă, că nu mai știu, bă. Nu mai știu. În fine. Băi, deci nu-i bine să o urmăresc. Pentru că fac mai rău. Ok, stau aici. Bă, dau la direct. Deci cine așteaptă acolo e impostor, fără nimic. Haide. Băi, ce mi la asta că nu se face. Zic, câteodată nu se face. Uite, da, eu mă duc la ea de jos. Eu au făcut asta. Fine, task aici nu. Bine, nu prea am task-uri acolo. Nu prea am nimerit să am task-uri acolo, dar în fine. Iar benzina... Mă scuzați dacă se aude ceva pe fundal, dar se uită fratele meu la desene. Ai, bă. Deci, da.
Care-i, bă? Care îl votăm? Eu îl votez pe ăsta. Pentru că cred că e ăla. Hai, bă, votați odată. Așa. Bă, de ce l-a votat? Oare să fie ăsta? Nu știu, dar... Hai, bă, e ăsta. E ăsta, bă, ești nebun? Ah, gata, am câștigat. What the fuck? De ce arată 0 impostorii? E ăsta, bă, du-te de aici. Iar la benzină, nu așa? Da, cam... Bă, da, lăsați-mă, bă, să-mi fac și eu task-urile. Hai. Spune Pink. Care e? Pink. What the fuck? Am scris că nu. Eu cred că e ăsta, bă, că n-are cum să fie Pink. Nu, bă, nu e Pink. E ăsta. Deci dacă e Pink... Mor. Hai, bă, votează. Dar și pe cum v-am spus, scrieți-mi în comentarii ce vreți să ne mișcăm. Pe cine să urmăresc? Și ceva stau cu Pink. Băi, și dacă mă omoară, mor. Deci nu mai pot dacă mă omoară. Hai, Pink. Hai, Pink. Hai că mă țin pe Pink. Hai că mă țin pe Pink. Hai că mă țin pe Pink. Poate spune Pink că sunt eu. Că nebunesc. Aolo, e ăsta. Să moară de 5 sușile. Braderii. Bă, stai că dacă e ăsta mor. Hai să-mi facem asta. Download sau cum se cheamă, știu că nu-l pronunț bine, dar în fine. Da, dacă mai vreți episoade, îmi spuneți. Hai să vrem. Bine, știu că nu sunt acum mare YouTuber, că am postat și eu 4 videoclipuri și am 0 urmăritori, dar în fine. Și 0 like-uri, ce credeai? Dacă vrei, da, abonează-te și tu, dacă vrei. Da, l-ai făcut tu, bravo. De ce la noi? Nu fii atentă că dă kill. Mamă. Bă, eu v-am spus că e ăsta. Nu mai pot, bă, și-am spus, bă, că e ăla. Bine, am făcut green. Green, da. Pink, what the fuck. De ce nu-l alegi pe Pink, bă, dacă tot ești Pink? Da, te-ai făcut green. Hai că da. E silă, bă, să aștept că intră ăștia greu. Da, eram sigur, mă, niciodată nu nimerez loc așa. Bine, așa, nici așa. Iau o albastră, așa. Așa, hai că începe. Hai, bă, ce spune? Suntem impostori. De acum nu mai comentăm în chat. Vedeți că ăștia ne votează pe noi. Hai. Coment. Nu mai pot. Da, am și cont de TikTok. Dacă vreți să vă spun care e contul meu, spuneți. Bă, dacă am te țin pe mine, sincer. Nu, dacă i-a dat vent. Da, tu lasă-mă, frate. What the fuck, de ce nu mă lăsați? Dă-i vent. Dă-i vent alb, haide. Știu că poți. Cum ar fi să dai vent? Wow. Nu, bă, că dacă îmi dai kill aici, mor. Nu-mi da kill. Mi-a plecat. Haide să ne facem și noi task-urile aici, bă. M-am speriat de ăla. Că dacă mă omora... Ce m-am speriat? Ok. Bă, 4 s-au omorât. Bă, du-te. Hai, bă, care votăm? Ia, ce spune? Red. Eu spun ok la tot ce spune ăștia. Ok, haide să vedem. Dacă nu e red, înseamnă că e ăsta.
Bă, deci scuzați-mă că nu știu numele în engleză, culorile. Mamă, ce mă încurc. Am votat ăștia. Dacă vreți și voi să ne jucăm împreună, spuneți în comentarii. Cred că o să fac clipul de 20 de minute. Pentru că... Na... Hai, bă... Care n-a votat? Hai să-i spunem kick. Kick. Kill. Mamă, ce... Măi, de ce știu. Și acum eu sunt votat. Cum ar fi, bă? Bam. Fiecare câte unul? Nu. L-a votat pe Red. Hai să vedem. Opa! Da. Nu e nimic suspect, nu? Nu că dacă da kill-ul nu aici eu mor. Dacă mai sunt doi impostori, bă. De să mor când nu știu ce face asta. Păi știi ceva, eu mai bine eu nu mă bag la asta, că nu știu. Ok, l-a făcut băieții. Bă, deci știu, eu stau cu Red. Bă, eu sunt prost cu Red. Na, că stau cu ăsta. Oh, da. Alt meci frumos. Ce să spun? Bă, dar cum se nimerește, băi, numai pe mine să mă omoare? Ce să mă fac? Pa, la că stau așa verde. Ce v-ați adunat aici, bă? Colindați? Da. Bă, ce mă enervează ăștia care îmi dau start. Aha, odată. Hai, mă, dacă nu sunt impostor, mor. Chiar dacă nu sunt, dar... Da, cu mate. Ce? Mamă, ce nervi am. Ok, aici. Ascult, swipe cardul. Bă, dar nu mai merge așa, merge, bă. Am spus că merge. Da, și poate mergi cum alte jocuri. Da, îi fac o promovare la un băiat. Dar nu acum, mai târziu, pentru că n-am niciun abonat. Ce promovare să-i fac eu? Când eu n-am niciun abonat. Bă, hai că ies și intru din nou. Ce așa? Mai avem 2 minute de filmat. Sau nu știu, poate filmăm mai mult. Hai să facem așa, că văd că 4, așa, 2, aici. Bă, de ce mai arăți că e 8 din 10, dacă 10? Nu înțeleg pe ăștia deloc. Hai că... Credeam că iar e de la care nu mai de start. Că cam se nimerește așa. Hai, bă, impostor. Crewmate. Yay. Bă, da stai, bă, dar au ieșit toți. Ieși atunci. Toți au ieșit. Mamă, ce voce am. Scuzați-mă. De ce să știu? Hai, bă, hai. Te rog, dă-i start. Bravo. Care atâta faceți și voi. Care mi s-a nimerit? Mamă, impostor, bine. Deci, cum am spus, nu mai spunem nimic în chat. Bă, deci să mai spunem noi ceva în chat. Ok, ce să facem și noi test-ul? Ok, văd că ăla stă și nu mă vede, sper. Ok, haide că am ieșit și noi. Păi trebuie să-i dăm. Ba nu! Aoleu, ce ai făcut, vere? Bă,
dar de ce ieșiți, bă, când sunt și eu impostor? Frate, dă-i kill. Double kill. Stai, bă, că n-am. Dă-i. Stai că dau și eu. Dă-i, bă! Dă-i lui ăla, bă, dă-i, bă, dă-i, bă, dă-i. Ok, hai, mamă. Fii atent. Hai să ne punem toți așa aici. Hai, ne punem toți așa. Hai că da, toți ne-am pus. Haide, bă, da, ne trebuie să dăm kill acum. Hai, și doar ăia 3. Deja filmăm de 20 de minute, dar, în fine. Wow, la ce ai spus wow? Nu știu dacă înțelegeai ce am spus eu acolo, dar spune și noi skip. Cu semnul întrebării, că după nea ăștia la întrebări. Dacă știi să te spun și nu prea știu engleză, adică nu știu, dar nu știu de o skip. Hai, bă, eu-mi pus să votez. Ce prost sunt, eu am votat. Dar am votat skip. Bă, scuzați-mă, am o stare mai proastă. La mine 54 minute ceasul. Haide, hai, votează tu, bă, 3 liniuri. What? De ce l-a votat pe ea? Pe ăla. Ciudat, da, în fine, oricum, nu pasă. Ok. Dăm un sabotaje. Dăm un sabotaj. Ok. Hai să încurcăm o leacă pe ăștia, că nu... Mamă, ce prost sunt. Mamă, ce deștept sunt. Chiar că am vrut să fac task-ul și nu dau kill, dar... Mai băgăm unul ăsta. Unu, că nu sunt impostor, că sunt impostor, că sunt nu știu ce. Le luăm banana în cap. Să înțelegi ceva, Iurea. Bă, bine, mă. De 2 ori la rând impostor, super. Să vedem de ce are task aici. Ei, bă, aveți task aici, bă, ce faceți? Bine, nu mai are. Bine. Nu vina mea. Și-am dat o... Scuze, nu eu. Nu ies de aici. Ok, pleacă. Mai bine stau puțin aici, că după se întoarce înapoi. Bine, am stat în vent. Bă, de acolo am făcut kill, nu? Da. Kill pe ăla. Am uitat deja. Purple. Bă, dar care e ăla-i purple, nu? Adică, na, eu nu prea știu, dar... V-am spus că eu nu știu culorile. În fine, bine, știu câteva, bă, nu, să nu mă credeți așa prost. Că știu și eu culorile. Păi, mie mai mult îmi place când rămân singur. Pentru că eu pot să fac mai multe kill-uri. Mamă, bă, cel mai lung videoclip, cred. Da, scuzați-mă. Acest opening ăla din Brawl Stars. Nu l-am mai făcut, da. Merge, na, nu? Dăm un sabotaj. La O2. Hai la O2, mă. Gata, da, avem și aici. Ce trebuie? 2, 0, 9, 6, 4 și gata, ok. Let's go. Fachi. Bă, haide să stăm și noi cu asta. Hai să mergem. Așa, hai, kill-ul, ce-ai făcut? Nu eu, dacă vă întrebați, nu eu fac kill-uri. Adică nu eu am făcut kill-ul.
Storage. Bă, hai să butăm ceva. Că să prindem unul pe aici. Hai. Hop. Ce ai făcut? Că s-a închis. Mamă, stai că de ăla vine pe mine acum. Un kill mai trebuie. No. Pink kill. What? Bă, citane. What the fuck, ce am scaricitori? Ăsta a fost episodul. Hai să vă arăt ce jocuri am. Chiar dacă nu sunt așa wow, dar stai, băi, să te întoarcă tableta. Hai, bă, ce ai pățit? Ai dormit? Gata. S-a trezit. Nu mă joc PUBG. Pentru că nu știu să mă joc. Dar l-am instalat eu așa ieri. Deci ce joc să ne jucăm? Uitați-vă după jocuri. Da, și spuneți în comentarii ce joc vreți să ne mai jucăm. Eu am fost Dragoș. Pa, pa!